wish you welcome in Bucharest. The capital of our country has more than 1.5 million inhabitants, this representing 8% of the whole country's population. 47.5% of the inhabitants are men, and the rest are women. Cine știe, cine știe, unde-i centru-n București? Cât ar fi de mărginașe cartierele, parcă-s toate mici orașe și văzându-le. Cine știe, cine știe, unde-i centru-n București? Dacă știi, mea-ta răspunde când te întreabă unul unde-i centru-n București. De centrul unde-s blocul mare înseamnă că e în Ferentari, Floreasca sau Întâi. Pe strada magazinelor înseamnă că e în Obor sau Calea Griviței. De aceea când ești întrebat pe unde-i centru-n București, într-o secundă am văzut colțul peretelui, geamul cum se doaie și întuneric. Dintr-o dată am simțit o greutate pe mine și liniște. Și de sus un vacarm, un scandal enorm care se auzeau parcă etajele cum se tasau, cădea unul peste altul și făcea pac, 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 toate unele peste altele. Și am văzut când a căzut tavan, era o oglindă venețiană enormă cât peretele și pe oglinda cu tot cu tavanul a căzut pe mama și pe bunica. A pătruns gaz, eu am leșinat sau poate am adormit obosită și când m-am trezit l-am întrebat iarăși cam cât crede că cât s-a dărâmat. Și nu mi-a răspuns și mi-am dat seama că a murit. Pe nimeni nu mai am. Mama a murit, soția a murit, nu au fost recuperate, iar fiica mea, întorcându-se de la școală cu logodnicul ei, au fost prinși în fața blocului, la intrare, chiar la lift, au fost scoși de acolo, îmbrățișați. Singurul lucru care am spus Bogdan a murit. Asta a fost singurul lucru la care m-am gândit. Că nu se putea să trăiască. Pentru că este incredibil. Cum a putut să se salveze fără nimic? Pentru că pătuțul lui este praf făcut. A fost găsit praf făcut. Și atunci, cum? Să vezi primul om al țării, cum s-a întors din largul zării, prin spitale și ruine, of ce jale grea, umblă durerea saline. Pe orfani a înfiat, pe bătrâni a îmbărbătat, la familii sinistrate, of ce jale grea, le-a dat capăt.
case, bani de toate. Ai trecut prin grea încercare, țărișoara mea, și-ai ieșit biruitoare. La fix 4 luni, după cutremurul din 4 martie 1977, Nicolae Ceaușescu îi convoacă pe toți cei implicați în procesul de consolidare: ingineri, arhitecți, lideri de partid și ai administrației locale, la o ședință de urgență la Comitetul Central în Sala Omnia. Vom asista la ședința din 4 iulie 1977. Poftim, tovarășe primar general Dincă. Tovarășe secretar general, permiteți-mi să vă raportez situația în legătură cu reparațiile de imobile și social-culturale din capitala noastră. Din inventarierea făcută, imediat după seismul din 4 martie, în capitala noastră au fost inventariate 14.063 imobile, dar care nu presupune să se facă lucrări de consolidări, ci numai reparații locale la acestea. Au fost terminate până acum lucrările la 4.510 imobile. Sunt în stadiu avansat de execuție 3.616 imobile și sunt pregătite pentru a începe lucrările la restul de 5.936 imobile. Aici, tovarășe secretar general, cea mai mare contribuție la reparația acesteia o are populația, fiindcă au fost case, proprietăți personale ale lor, care au trebuit ajutate ca să-și poată repara casele. În efectuarea lucrărilor s-au produs, desigur, și o serie întreagă de greșeli de concepție, care, după părerea noastră, se determină următoarelor cauze. În primul rând, Comisia Centrală a orientat activitatea de consolidare spre reparații capitale ale clădirilor și nu spre consolidări locale ale elementelor de rezistență. S-a decopertat foarte mult. S-a stricat. S-au închis spații comerciale pentru ca să se facă lucrări de consolidări, chiar și acolo unde nu era necesar. Urmează să stabilim soluțiile și sistemele de consolidare care să asigure siguranța clădirilor, să se realizeze scurt și fără risipă de forță de muncă, de materiale și cheltuieli inutile. Tovarășe secretar general, noi vă asigurăm că am înțeles bine criticile care ni le-ați făcut. Am înțeles de asemenea și amărăciunea pe care dumneavoastră o încercați, pentru faptul că, într-adevăr, ceea ce este aspectul Bucureștiului acum e un aspect de dărâmături mai mari decât am avut atunci imediat după cutremur. Noi vă exprimăm mulțumirile noastre, tovarășe secretar general, pentru tot ajutorul pe care l-am primit. Pentru faptul că am reușit să punem spațiile comerciale la punct, am scăpat din mână problema intervențiilor și ne găsim acum într-o situație pe care, fără îndoială, tot noi va trebui să o rezolvăm. Și o vom rezolva tot noi. Și vă asigurăm, tovarășe secretar general, că vom pune ordine în acest domeniu.
Dacă mi îngăduiți acum să vă prezentăm pe scurt, în 2-3 minute, situația fiecărui sector în parte. Sectorul 1. Tovarășe secretar general. În sectorul 1, situația în momentul de față se prezintă într-un stadiu necorespunzător. Datorită și faptului că a fost un număr mare de imobile avariate. S-au dezafectat un număr mare de spații comerciale. Imediat după seism și până în prezent, nu s-a acționat în mod unitar pentru ca să se reglementeze și să se remedieze toate aceste deficiențe. Așa cum a raportat și tovarășul prim secretar Dincă. Imediat după seism au fost constituite comisii care au stabilit avarii la imobilele Câți elevi și studenți au intrat în comisii? Comisii, elevii și studenții n-au intrat, tovarășe secretar general. Elevi de la școlile de construcții? Comisiile de expertizare n-au intrat. N-au intrat. N-au intrat. N-au intrat. În comisiile de expertizare n-au intrat. N-au intrat. Câte spații comerciale s-au închis în sectorul 1? 76 de spații comerciale, 36 de spații comerciale sunt în continuare închise la parterurile blocurilor. Ați analizat în biroul de sector această problemă și în comitetul executiv? Am analizat și în comitetul executiv situația. Și biroul de sector a hotărât să închidă el toate magazinele. De ce nu ați executat legea și hotărârile de partid? Legea prevede că comitetul executiv, el hotărăște dacă o casă trebuie reparată sau nu. El hotărăște tot ceea ce trebuie făcut în sector. Iar comitetul de partid, el poartă răspunderea pentru tot ce se întâmplă. Dacă un pom se taie, răspunderea o purtați voi, biroul. Ăsta e organul colectiv. Ați dat orașul pe mâna cui vrea să-l distrugă. Pentru ce ați fost puși în funcții? Ca să lăsați să se dezorganizeze viața populației? Tovarășe secretar general, nu am acționat la momentul oportun, însă eu vă raportez Un alt sector. Sectorul 2. Tovarășa Adriana Moraru. Tovarășe secretar general, acțiunea de control a situației după seism, noi am organizat-o în felul următor. Pentru imobile de proprietate de stat prin ICRAL, am avut echipe organizate a câte 2-3 specialiști care au verificat aproape 2480 de imobile. S-a stabilit care sunt imobilele Cine v-a care... dat indicație să verificați 2400 de imobile? Tovarășe secretar general, oamenii au venit... Care oameni au venit? Cetățenii. Să vedem care este situația Câți cetățeni imobilă. v-au dat afară din imobile? Asta cunoști? Pe noi să ne dea afară? Da, da. Nu. Echipele voastre, nu pe voi. Că voi n-ați mers să discutați cu cetățenii, că v-ați boierit. Echipele care au fost, câți oameni au fost dați afară? Nu au fost dați afară, tovarășe secretar general. Bine, am să vă arăt eu câți au fost dați afară. De la noi s-a stabilit precis Și ce s-a este dat clar o dispoziție pentru capitală să nu mai funcționeze o comisie. De ce nu s-a executat această dispoziție? S-a executat, tovarășe secretar general. Păi cum s-a executat dacă au funcționat în continuare? Aceasta am făcut-o în primele zile, noi. Nu, în primele zile nu putea să verificați 2400 de blocuri. Cine a dat ICRAL-ului ăsta, sau cum îi spune, dispoziție să oprească pe cetățeni să-și facă reparațiile? Nu i-am oprit, ci din contră, cetățenii au fost ajutați să-și repare, tovarășe secretar general. Ingineri constructori au venit și mi s-au plâns. Proprietari.
Da, tovarășe, dincă dăm din numeri că am lăsat capitala Vrește. Ce n-a distrus cu tremurul, ați distrus voi! Cine a stabilit că trebuie să se verifice obligatoriu toți stâlpii și des să se dea jos totul de pe ei? Cine a stabilit? Cine a făcut instructajul acesta? Tovarășul viceprimar general Constantin Dumitrescu. S-a spus foarte clar, pentru a se lua o clădire și a o aduce la un grad de seismicitate corespunzător. Dacă s-au stricat 2 stâlpi, să zicem, în partea dreaptă, atunci trebuie reparați și ceilalți stâlpi, să li se dea aceeași rezistență, ca la un eventual nou seism să nu se producă o dărâmare a clădirii în cealaltă parte. Pe baza cărei recomandări și cine a stabilit acestea? Toate proiectele au trecut prin consiliile tehnico-economice ale Institutului de Proiectare, verificate de Inspectoratul pentru Control în Construcții. Cine a stabilit acestea, să se treacă toate proiectele astea prin institutele acestea? Aceasta a fost concepția noastră. A cui? Păi? Spune! Ați discutat-o în birou, ați discutat-o în comitetul executiv? Asupra acestor probleme aș vrea însă să vă spun deschis, tovarășe, că nu am putut discuta... Nu, eu am pus o întrebare, tovarășe. Nu prea am discutat în biroul comitetului de partid și în comitetul executiv. N-ați discutat? Nu prea am discutat, tovarășe secretar general. De ce n-ați discutat? Personal, eu sunt vinovat că n-am ridicat aceste lucruri. Prea puțin am reușit să ne organizăm munca prin prisma unei munci și a unei analize colective. Aici aceasta este. Și îmi asum întreaga răspundere în această direcție. Organul nostru de partid insuficient a analizat modul în care este condusă și organizată activitatea de consolidări și reparații în capitală. Suntem vinovați și vă rog să ne trageți la răspundere pentru faptul că am acceptat această situație. Sunt vinovat întru totul. Însă, vă rog să-mi permiteți. Inițial a fost stabilit să se facă cu gradul de 8,5 în capitală. Oarecum a fost o anumită influență asupra unor tovarăși proiectanți. N-am reușit, tovarășe secretar general, să-i capacităm să recurgă la soluții mai simple, mai economice. Să nu reușim să stricăm prea mult. Oarecum a existat chiar o anumită rezistență de a se recurge la soluții mai simple. Eu consider că tovarășii proiectanți sunt aici, șefii institutelor de proiectare sunt aici, directorii institutelor acestora sunt aici, personal, alături de tovarășul Iordache, m-am întâlnit în repetate rânduri cu factorii de specialitate. Ghidul nostru de căpetenie, tovarășe secretar general, a fost ca până la venirea iernii să asigurăm condiții să doarmă oamenii, să aibă unde locui. M-am simțit pe deplin răspunzător dacă în această capitală nu asigurăm condiții oamenilor să doarmă. Deocamdată i-ați dat afară din locuințe. Tovarășe secretar general, avem unele situații unde am recurs la această soluție și i-am cazat în cămine de nefamilii să aibă unde dormi. Eu vă spun așa cu conștiința mea de comunist, că zile și nopți în șir am fost frământați pentru această problemă. N-am reușit, tovarășe secretar general, să ne organizăm munca în modul cel mai corespunzător. Suntem vinovați și vă rog să ne trageți la răspundere. Tovarăși, am convocat această scurtă ședință pentru a discuta o situație foarte gravă care a avut loc în capitală.
Sunt cunoscute de toți distrugerile destul de serioase provocate de cutremurul din 4 martie. Faptul că, într-o perioadă scurtă de timp, s-a reușit să se curețe capitala și să-și păstreze totuși un aspect normal și măsurile stabilite încât în câteva luni de zile să se treacă la repararea tuturor locuințelor. Încă la 12 sau 15 martie, în hotărârea Comitetului Politic Executiv publicată, s-a atras atenția să se treacă imediat ca toate acoperișurile, toate să fie imediat reparate cu prioritate pentru a nu da nicio posibilitate de infiltrare a apei și toate celelalte și să se treacă și am apelat la populație să-și repare fiecare locuințele. Pe parcurs, lucrurile în capitală, în loc să meargă înspre bine, au mers înspre rău. S-au discutat de câteva ori și am spus, niciun fel de bloc nu poate fi demolat fără aprobare specială. S-au dat clar dispoziții. Nu se poate închide un magazin. Ne-am pomenit în câteva zile, de fapt, cu zeci de imobile scoase din funcțiune și puse într-o situație încât depășește cu mult ceea ce cutremurul a provocat. Și nu există nicio justificare și absolut nicio justificare decât pur și simplu o concepție greșită și o lipsă de răspundere a capitalei și a Comisiei Centrale care a hotărât aceste lucruri. Pe ce bază? Pe imaginații, pe niște concepții fanteziste. Că au venit la mine și mi-au spus că să vedeți că n-are rezistență prescrisă. Și noi trebuie să luăm tot Bucureștiul să-l schimbăm. Dar de unde concepția asta? Cine v-a pus pe voi să măsurați cum s-a construit acum 50 de ani? Bine, în afară de construcțiile care au fost demolate, la care am spus să fie cu comisia, cu procurorul general, să vedem ce s-a întâmplat. Restul, nimeni nu a stabilit și nimeni nu poate să stabilească acum să mergem să verificăm rezistența tuturor clădirilor din țară. Dar cine, decât niște oameni irresponsabili, își pot spune asemenea lucruri? Ce e asta, profesorii? Păi noi nu profesorilor le-am dat răspunderea conducerii capitalei. Profesorii au fost chemați și ei să lucreze în colectivele respective ca specialiști. Nu lor le-am dat răspunderea conducerii capitalei. Că avem un birou județean, avem un comitet județean, avem organe de stat, ele răspund și am pus mâinile în sân și ne-am uitat la un oraș cum se pune la pământ. Sigur, eu nu-i scuz deloc pe tovarășii profesori și pe tovarășii proiectanți care au hotărât așa. Trebuie să avem o discuție foarte serioasă cu cei din construcții, cu arhitectura noastră, că înseamnă că întreaga gândire este o gândire greșită. Pentru că undeva un stâlp are o fisură, să pui tot blocul jos? Păi unde în lume se întâmplă așa ceva? Și au mers și nu se spun lucrurile așa cum sunt în realitate. Se evită realitatea pentru că au venit oameni, cetățeni, am controlat, au venit arhitecți și ingineri și mi s-au plâns că au dus echipe și au început să ciocănească de jos până sus să vadă dacă sunt fisuri ascunse sau nu. Zice, dar nu vezi, domnule, că peretele ăsta n-are nimic? Zice, n-are la suprafață, dar de unde știm noi că n-are fisuri ascunse? Și noi trebuie să verificăm. Așa cum ați verificat și la Aro, așa cum ați verificat și la Scala, așa cum ați verificat în toate locurile astea unde s-au făcut reparațiile astea fără aprobări. Noi am fost de acord să începem reparațiile și să reparați și să terminați în câteva luni de zile, dar nu să demolați capitala. Trebuie să punem oameni care își asumă răspunderea. Să se considere mobilizat tot Institutul de Construcții din București din anul 1 până în anul 5. Toate școlile de construcții din anul 1 până în anul 5. Să li se asigure o lună și ceva concedii, restul trebuie să se ducă să muncească în frunte cu profesorii. Nu numai la proiecte, nu la proiecte, ci la executarea lucrărilor concrete. Toți trebuie să lucreze pe șantiere. Asta e și o soluționare a forței de muncă. Noi trebuie în mare, până la 23 august, să terminăm toate clădirile. Trebuie să rămână câteva lucruri mai grave, restul trebuie să terminăm, oamenii să fie la casele lor. Deci aici trebuie să se muncească zi și noapte pentru repararea acestora. Nu are nimeni dreptul acum să se apuce, cum am constatat la 3 blocuri sâmbătă, cu ciocanul pneumatic,
să zdrobească stâlpii, ca după aia, vezi, Doamne, să-i consolidăm. Nu se pot accepta asemenea acțiuni. S-au stabilit și s-au dat și la radio și la televiziune, s-au spus atâta că avem soluții moderne de injectare cu ciment și soluții chimice care s-a spus că sunt mai rezistente. Fac clădirea și pereții și stâlpii mai rezistenți decât au fost inițial. N-am văzut într-un loc să se fie acționat așa. De ce? De ce s-a mers așa dacă avem asemenea soluții? Mai mult, întâmplător, tocmai am ascultat o directoare sau o cercetătoare de la un institut care a vorbit la televizor și care a spus că noi de 10 ani dispunem de aceste soluții și că suntem înaintea ceea ce fac alții din lume. Că noi de 10 ani avem soluțiile astea și că suntem în stare să facem totul. Suntem în stare să punem capitala jos la pământ. Nu glumesc! S-a dat la televizor și am atras atenția tovarășilor cum se spun toate prostiile astea și la televiziunea aceasta. Hai să ne așezăm puțin, tovarăși, să gândim responsabil. Un arhitect, un inginer e mai bun, ca să spun așa, să nu spun altceva. Dovedește o pricepere mai mare, nu cu cât vine și distruge mai mult. Asta dovedește o lipsă de pricepere și o slabă profesiune, tovarăși. Pentru asta nu trebuie să înveți arhitectura și nu trebuie să înveți ingineria ca să dărâmi un bloc și să găsești niște rezolvări pentru niște probleme cauzate de acest cutremur. Vreau să fiu foarte bine înțeles, tovarăși. Nu se mai admite nicio reparație, ca să zic așa, capitală, fără aprobări. Ce trebuie făcut, însă, imediat, tovarăși? În primul rând, se oprește orice echipă de verificare. Am dat ordin la miliție și procuratură. Îi arestează și îi trimite la închisoare cine mai intră în casele oamenilor. Consider acestea nu sfaturi, ordine obligatorii. Și de stat, și de partid, și trebuie făcute în întregime. Tainic te-a cuprins, aici și colo, rând pe rând, luminițele de argint la ferestre s-au stins. Noapte bună, București, noapte bună, pentru tine zboară versul meu. Fiecărui colțișor îi urează încetișor, noapte bună, București, noapte bună. Noapte bună, București, noapte bună, pacea nopții s-a lăsat ușor. Dormi orașul meu iubit și visează liniștit. Noapte bună, București, noapte bună.